Și totuși, există ieșire din situația când ești împinsă într-un colț fără ieșire? Ce faci când iubirea devine pericol? Dacă cineva pretinde că te iubește, dar de fapt te controlează, te umilește, te amenință, te izolează, aceasta nu este iubire, este abuz. Recunoaște realitatea, nu minimaliza. Vorbește cu cineva de încredere, caută ajutor specializat, centre, linii de urgență, fă un plan de siguranță și dacă există pericol real, ieși din relație. Viața ta valorează mai mult decât orice relație. Și acum haideți să vedem cum putem ajuta un cuplu în această situație. Ajutorul practic pe care îl putem oferi unei persoane prinse într-o relație abuzivă începe cu propria informare, pentru a înțelege dinamica violenței domestice, pentru a reuși să empatizăm cu victima și să ne formăm o viziune a modului în care este folosit controlul într-o relație pentru a forța victima să rămână și chiar să se îndoiască de faptul că ceea ce trăiește este cu adevărat nociv.